Capitolul 19. Pe vremea când nu era împărat în Israel, un levit care locuia la marginea muntelui lui Efraim și-a luat ca țiitoare o femeie din Betleemul lui Iuda. Țiitoarea nu i-a fost credincioasă și l-a părăsit ca să se ducă în casa tatălui ei, în Betleemul lui Iuda, unde a rămas timp de 4 luni. Bărbatul ei s-a sculat și s-a dus la ea ca să-i vorbească inimii și să o aducă înapoi. Avea cu el pe sluga lui și 2 măgari. Ea l-a adus în casa tatălui ei și când l-a văzut tatăl femeii aceleia tinere, l-a primit cu bucurie. Socrul său, tatăl femeii aceleia tinere, l-a ținut la el 3 zile. Au mâncat și au băut și au rămas noaptea acolo. A 4-a zi s-au sculat dis de dimineață și levitul se pregătea să plece. Dar tatăl tinerei femei a zis ginerelui său: ia o bucată de pâine ca să prinzi la inimă și apoi veți pleca. Și au șezut de au mâncat și au băut amândoi. Apoi, tatăl tinerei femei a zis bărbatului: hotărăște-te dar să rămâi aici la noapte și să ți se veselească inima. Bărbatul se scula să plece, dar în urma stăruințelor socrului său a rămas acolo și noaptea aceea. În ziua a 5-a s-a sculat dis de dimineață să plece. Atunci tatăl tinerei femei a zis: întărește-ți mai întâi inima, te rog, și rămâi până ce se va pleca ziua spre seară. Și au mâncat amândoi. Bărbatul se scula să plece cu țiitoarea și sluga lui, dar socrul său, tatăl tinerei femei, i-a zis: iată că ziua a trecut, e târziu, rămâi dar peste noapte aici. Iată că ziua se pleacă spre noapte, rămâi aici peste noapte și să ți se veselească inima. Mâine vă veți scula dis de dimineață ca să porniți la drum și te vei duce la cortul tău. Bărbatul n-a vrut să mai rămână și în noaptea aceea, ci s-a sculat și a plecat. A ajuns până în fața Iebusului, adică Ierusalimul, cu cei 2 măgari înșelați și cu țiitoarea lui. Când s-au apropiat de Iebus, ziua se plecase mult spre seară. Sluga a zis atunci stăpânului său: haidem să ne îndreptăm spre cetatea aceasta a iebusiților și să rămânem în ea peste noapte. Stăpânul său i-a răspuns: nu putem să intrăm într-o cetate străină, unde nu sunt copii de-ai lui Israel, ci să mergem până la Ghibea. A mai zis slugii sale: haidem să ne apropiem de unul din locurile acestea, Ghibea sau Rama, și să rămânem acolo peste noapte. Au mers mai departe și apunea soarele când s-au apropiat de Ghibea, care este a lui Beniamin. S-au îndreptat într-acolo ca să se ducă să rămână peste noapte în Ghibea. Levitul a intrat și s-a oprit în piața cetății. Nu s-a găsit nimeni care să-i primească în casă să rămână peste noapte. Și iată că un bătrân se întorcea seara de la munca câmpului. Omul acesta era din muntele lui Efraim, locuia pentru o vreme la Ghibea și oamenii din locul acela erau beniamiți. El a ridicat ochii și a văzut pe călător în piața cetății. Și bătrânul i-a zis: încotro mergi și de unde vii? El i-a răspuns: venim din Betleemul lui Iuda și mergem până la marginea muntelui lui Efraim, de unde sunt. Mă dusesem la Betleemul lui Iuda și acum mă duc la casa Domnului. Dar nu se găsește nimeni să mă primească în casă. Avem însă paie și nutreți pentru măgarii noștri. Avem și pâine și vin pentru mine, pentru roaba ta și pentru băiatul care este cu robii tăi. Nu ducem lipsă de nimic. Bătrânul a zis: pacea să fie cu tine. Toate nevoile tale le iau asupra mea, numai să nu rămâi în piață peste noapte. L-a dus în casa lui și a dat nutreți măgarilor. Călătorii și-au spălat picioarele, apoi au mâncat și au băut. Pe când se veseleau ei, iată că oamenii din cetate, niște fii ai lui Belial, oameni stricați, au înconjurat casa, au bătut la poartă și au zis bătrânului, stăpânul casei: scoate pe omul acela care a intrat la tine, ca să ne împreunăm cu el. Stăpânul casei a ieșit la ei și le-a zis: nu, fraților, vă rog să nu faceți un lucru așa de rău, fiindcă omul acesta a intrat în casa mea, nu săvârșiți mișelia aceasta. Iată că am o fată fecioară și omul acesta are o țiitoare. Vi le voi aduce afară, necinstiți-le și faceți-le ce vă va plăcea, dar nu-și săvârșiți cu omul acesta o faptă așa de nelejuită. Oamenii aceia n-au vrut să-l asculte. Atunci omul și-a luat țiitoarea și le-a dus-o afară. Ei s-au împreunat cu ea și și-au bătut joc de ea toată noaptea până dimineață și i-au dat drumul când se lumina de ziua. Către ziua, femeia aceasta a venit și a căzut la ușa casei omului la care era bărbatul ei și a rămas acolo până la ziua. Și dimineața bărbatul ei s-a sculat, a deschis ușa casei și a ieșit ca să-și urmeze drumul mai departe. Dar iată că femeia țiitoarea lui era întinsă la ușa casei cu mâinile pe prag.
El i-a zis, scoală-te și haidem să mergem. Ea n-a răspuns. Atunci bărbatul a pus-o pe măgar și a plecat acasă. Când a ajuns acasă, a luat un cuțit, a apucat pe țiitoarea lui și a tăiat-o mădular cu mădular în 12 bucăți, pe care le-a trimis în tot ținutul lui Israel. Toți cei ce au văzut lucrul acesta au zis, niciodată nu s-a întâmplat și nu s-a văzut așa ceva de când s-au suit copiii lui Israel din Egipt până în ziua de azi. Luați aminte dar la lucrul acesta, sfătuiți-vă și vorbiți. Aminte dar la lucrul acesta, sfătuiți-vă și vorbiți.